Astăzi vă arăt cum să instalez Stumble Guys cu hack. Mergeți pe Google, scrieți Stumble Guys hack, apăsați pe linkul ăsta, nu altul ăsta, apăsați download sau cum vreți voi să ziceți și a doilea numere. Deci să apăsați ăsta de sus. Așteptați minutele. Și așa, și aici vă apăsați sus și aici știți voi. Nu trebuie să vă arăt eu. Și vin cu hack. Nu uitați, ăla care se încarcă. Și gata, dar trebuie să activați toate. Hai să vă arăt. În afară de așa, în afară de ăsta.